ce crede se botează, calea Domnului urmează. Tu pe cine vei urma? Spune-mi care-i calea ta, care-i calea ta? Unde să mă duc, Doamne, fără Tine? Doar pe calea Ta este atât de bine. Unde să mă duc, Doamne, fără Tine? Doar pe calea Ta este atât de bine, este atât